Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Vă spunem de ce suntem îngrijorați la maxim. Foaia, aici nebunia de pe lume, ne-am încurcat. Bonjour, monsieur. Pouvez-vous m'aider? Je suis désespéré. Porte 3B pour Algérie, s'il vous plaît. Juste à gauche, vous allez trouver des agents en gilet orange. Am venit aici și când să ne îmbarcăm, zice, domnule, dar dumneata ai declarat că ai un camper. Deci aici bilet fără loc înseamnă bilet fără loc. Practic, ai voie să te pui pe jos unde vrei, lumea stă aici pe jos, observați. Acolo domnul își umflă salteaua. Ieri noapte am dormit în Ungaria și nu am deschis patul cum trebuie și a arătat cum a arătat. De fapt o să vă arăt acum cum a arătat. Iată, și acum am zis că îl pregătim din timp. Ne-am oprit scurt în Austria să mai reorganizăm bagajele, să mai punem din pachetele pe care le-am comandat în ultimul moment. Patul se deschide cât să trag eu. Și trebuie să desfac aceste șuruburi pentru a putea trage placa de OSB pe acest grilaj. Ok, Alexandra vrea să organizeze puțin frigiderul. Hai că eu îi fac loc și ies afară. N-am mai deschis capacul. S-a făcut dimineața până să plecăm, pentru că așa multe pregătiri am avut de făcut la mașină, ajustări din mers după primii 500 și ceva de kilometri și acum vom pleca din Austria mai departe spre Africa, în principiu. Da. Pregătim toate GoPro-urile în poziție de filmare și Alexandra va trebui să le controleze. Două avem în habitaclu, pe una ne vedeți voi, pe a doua facem un timelapse aici în față și a treia este mascată undeva în lateralul mașinii, pe care o va porni Alexandra de pe aplicația de pe telefonul, care telefon va fi pe al doilea suport de telefon pe care îl vei monta în timpul mersului. Nu o să te plictisești, așa. Probabil nu ne așteptam să fiți atât de entuziasmați de proiectul nostru cu Africa, să ne scrieți în număr atât de mare și ne cerem scuze că n-am apucat încă să răspundem la toate comentariile. Sunt mii de comentarii pe YouTube, pe Facebook, pe Instagram și nu apucăm să răspundem la toate. Voi știți că noi normal răspundem fiecăruia dintre voi, fiecăruia vă adresăm câteva cuvinte dacă ne lăsați câte un rând scris. Încercăm să facem în zilele următoare. Am pornit la drum, inițial voiam să nu filmăm foarte mult prin Europa, dar pentru că trec câteva zile până să ajungem în Africa, ar fi fost mai ciudat să nu postăm nimic. Și cum noi n-am mai condus mașina aceasta pe autostradă decât în test în jurul Aradului, nu știam cum va reacționa. Și ne-am luat 4 zile ca să ajungem în Marsilia. Bine am făcut, că se merge destul de încet, adică... Se poate merge cu 100-110 km pe oră maxim, fără să ai probleme cu vântul, cu stabilitatea. Asta condițiile în care nu e vânt, nu sunt tiruri și nu sunt multe curbe. Dacă e un drum așa mai virajat cum e acum, câte acum? Cam 90 la oră e cel mai bine. Consumul a ieșit undeva pe la 11,5 litri la sută. Foarte bine, zic mecanicii, eu aveam vise că va rămâne sub 10, dar...
Probabil v-ați întrebat ce cu Kinga asta portocalie cu pata asta de culoare aici. Ei bine, partea de rulotă este prinsă doar în 4 puncte, 2 aici și 2 aici la nivelul unde se gata platforma spate a mașinii. Și aici este doar sprijinită, pentru că nu am găsit nicio modalitate prin care să putem... Da, Alexandra este și curioasă ce se întâmplă. Nu am găsit nicio modalitate prin care să și ancorăm aici aceste 2 piciorușe pe mașină. Nu s-a potrivit niciun suport de portbagaj, nu este nicio zonă întărită. Dacă dădeam găuri aici în tablă riscam, ni s-a spus să rupă tabla, astfel că Bogdan a făcut aici doar 2 picioare în formă de T care se sprijină pe această bandă de cauciuc. Și atunci, pentru a fi sigur că pe autostradă, din cauza vântului, din cauza tirurilor care, dacă mergi pe un drum puternic, repede și vine un tir din față sau din cauza vântului, să nu cumva să se ridice această rulotă de pe mașină, am spus că ne-am gândit să o ancorăm așa cu această Kinga portocalie care trece ciobănește, dacă tot suntem cu Miorița, trece prin cabină, de unde poate fi tensionată cu acel sistem de clicker. Nu știu dacă v-am spus, mașina noastră avea nevoie de un nume și inițial am vrut să vă întrebăm pe voi cum să o numim, dar până la urmă i-am spus Miorița din 3 motive. Primul este fiind acela că tot timpul când construiam cu Bogdan pe rulotă, îi tot spuneam: fă așa ciobănește că e bine, principalul e să țină, nu contează cum arată. Fă așa ciobănește. Și apoi am spus: dacă tot am făcut totul ciobănește, hai să spunem Miorița. Al doilea motiv este pentru că voiam un nume care să fie legat de România, să ne ducă cu gândul la România. Și al treilea, pentru că mama Alexandrei, o persoană pe care o iubim până la cer și înapoi, este pe numele ei, și anume Mioara. Foarte mulți ne-ați întrebat, și în special cei din presă, nu ne-au întrebat ce măsuri de siguranță ne-am luat, și poate cea mai importantă este cea legată de acest telefon prin satelit. De fapt este un pager prin satelit de la Garmin. Ce știe acesta să facă? În schimbul unui abonament de câteva zeci de euro pe zi, nici nu știu exact cât este, pentru că Austral Travels ne ajută cu acest aspect și mulțumim foarte mult, mulțumim Octavian. Ai un număr de minute disponibil pe lună, deci tu poți suna de oriunde de pe lume, de la Polul Nord, de pe Everest și așa mai departe. Poți suna prin satelit pe cine vrei. La fel este un număr de câteva zeci de mesaje pe lună. Nu este foarte mult, dar cel mai fain este că ai număr nelimitat de mesaje cu 3 destinatari. Deci am definit adresele de mail, respectiv numerele de telefon, a 3 prieteni care pot primi un număr nelimitat de mesaje de la noi, singura condiție ca mesajele să fie predefinite. Și atunci am predefinit 3 categorii de mesaje. Primul: totul e în regulă, e bine, vă scriem când avem net. Al doilea: avem mici probleme, de aceea nu am dat niciun semn, revenim când avem net. Și al treilea este cel cu ajutor, faceți ce știți să ne găsiți, pe care sperăm să nu le trimitem niciodată. De ce? În momentul în care, nu știu, vedem noi ceva foarte, foarte dubios, Doamne ferește, se apropie un grup de oameni dubioși rău de mașină, atunci trimitem acel mesaj de ajutor. Cei 3 destinatari primesc alături de mesaj și coordonatele GPS exacte, cu precizie de 5 metri unde ne aflăm noi, și dacă nu infirmăm mesajul de alertă în următoarea jumătate de oră, atunci se dă alertă la ambasade, la contactele noastre din țările respective și așa mai departe. Sperăm însă să nu fie nevoie. Auziți ce se mișcă? Da, asta vreau. Nu se simte, se aude. Se aude, deci e acolo, deci n-ai cum să o pierzi. Nu se mișcă toată pe mașină, nu vă speriați, e doar banda aceea de cauciuc între piciorușul legat cu această Kinga și banda aceea de cauciuc de pe mașină, și acolo se produce o mică mișcare și niște scârție. Și vă rog să nu vă legați de mine că am așa centura, dar nu știu, eu nu pot să conduc cu centura aici. Doamne ferește, se întâmplă ceva, știu că nu e ok, dar chiar nu pot, adică nu pot, mă jenează la cât, la ăsta. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. Bine că e ultimul oraș din Austria, că altfel nu știu unde le puneam toate. Mai urmează Italia,
unde și acolo o să trecem prin suficiente orașe și apoi Franța, ce să zic. Asta e. Ați gustat din astea? Senzaționale, preferatele mele, foarte bune. Practic noi în fiecare țară ne aprovizionăm specific, în România cu anumite produse, în Austria cu anumite produse și în Italia cu paste, nu? Da, exact, hai să mergem. Ne-am oprit în timpul zilei în Italia, murim de somn și vrem să vedem cât de cald e. Hai că nu-i foarte cald, cum am uitat. În plin soare. Deci putem să dormim puțin, că nu-i foarte cald. Intră, te rog. Înseamnă că e bine izolată către Bogdan. Dacă lași mult deschis, o să se încălzească, asta e ideea. Hai că e promițător, nu e extrem de cald. Bine, oricum ne-a dezbrăcat că e cald, dar nu e extrem de cald. Ne-am încălzit mai mult pe faptul că nu putem deschide acoperișul, că suntem într-o parcare, într-o benzinerie în Italia și nu cred că e voie. Am deschis și geamul. Ignorați picioarele Alexandrei. Și am pornit ventilatorul. O să încercăm să tragem un pui de somn, că doar avem casa în spate și dacă mergem ca Melcu, dormim ca Melcu. Vestea bună e că au fost 30 de grade afară, 31 chiar, ne-am uitat acum. Vestea proastă că e un picuț cald, că am transpirat, dar cât de cât ne-am putut odihni. Am întrebat ce fac melcii în condițiile astea, că nici ei n-au climă în casă. Mie personal autostrăzile din Italia nu-mi plac. Pentru vreo, cât am venit, 300 de kilometri? Da. Am plătit 27 de euro și 50 de cenți. Practic de la intrarea în Austria, de lângă Villach, până la Verona, am plătit 27,50. Și mie nu-mi plac pentru că sunt foarte puține ieșiri. Iei bilet când intri, dacă ieși de pe autostradă trebuie să plătești de fiecare dată bilet și iar să-ți iei bilet. Stațiile de benzină sunt destul de puține și nu sunt atât de variate și atât. Au și McDonald's, dar nu atâta câte sunt în Ungaria, câte sunt în Austria. Nu știu, în alte țări poți să ieși de pe autostradă unde vrei, să alimentezi, aici ai o problemă, trebuie să iei carburantul lor scump. Ești oarecum îngrădit. În schimb, n-a fost trafic foarte, foarte mare. Au cafea foarte bună. Cât despre noi, având în vedere că pe drumuri pe care le cunoșteam facem acum cu 50% mai mult ca timp, mă simt ca un șofer de tir și înțeleg foarte bine acum pe cei care sunt cu vehicule mari și grele, că e foarte, foarte, foarte stresant să mergi cu 90, 100, încet, să mai depășești un tir, asta încadrezi pe banda întâi, e oarecum frustrant și parcă nu mai aveam răbdare să ajungem odată. Au trecut mai bine de 1000 de kilometri, suntem lângă Verona, în Italia, și am vrut să văd cum au rezistat sudurile. Da, stă bine cabina și aici nicio problemă. Da, pare foarte ok până în momentul ăsta. Bună dimineața din Italia, de lângă Verona. Frumoasa mea soție vine și ea acum, aici pe scăriată ca o divă. Vom reorganiza puțin bagajele pentru că am făcut ultimele cumpărături de aici din Italia. Știți cum e, pasta și așa mai departe. Și acum e o ocazie foarte bună să ridicăm încă o dată capacul, care e cea mai mare problemă din punct de vedere tehnic. Iese iepurele. Sunt mici probleme, încă suntem extrem de obosiți și nervoși. Încă de pe drum rezolvăm multe din chestiile care mai sunt de rezolvat. Sunt probleme cu permisele militare pentru Sahara, pentru Mauritania. Sperăm să fie totul bine. La feribot a trebuit sunat să spunem că am schimbat numărul la mașină, era inițial pe Austria și acum e matriculată pe România. Și de seară vom pleca spre Cannes și spre Marsilia. Și acum încercăm să facem un pic de ordine. Facem un pic de ordine.
Practic sunt două saltele de 1 metru fiecare, se pot suprapune, plăcile sunt tăiate asimetric, plăcile de OSB, 2/3 și 1/3 sau 3 sferturi și 1 sfert, nu mai știu exact, bucata mică vine peste bucata mare. Ce nu se vede? Da, sunt niște lăzi sub chiuvetă. Aici e ca la obor în Arad. De toate pentru toți. Hai că pune aici beton, nu? Ochelarii ți punem aici în coș. Cereale integrale. Unde vrei să le punem așa pe masă, frumos să le deschid? Uite, deschid așa, bine? Ca să poți să ai acces. Perfect. Pune aici? Da. Păi, nu știu, eventual să-ți dau o pungă de mon. Aici mai avem... Ce? Avem ce faci? Nu știu cum să fac. Ce? Am văzut că mai era 4 ore jumate dacă lăsăm așa fără să pornim motorul. Dar panoul solar mai face și el ceva? Nu râdeți, n-am găsit altele. De la sponsor ar fi fost bine ceva. Ce s-a întâmplat? Nu de la bandă. Păi? Păi s-a întors sacul ăsta, s-a pus aici la ăsta, nu știu ce a găsit. Hai că-ți dau aspiratorul. Capitolul 7, în care se vede că o expediție africană nu este chiar atât de ușoară cum pare la prima vedere. Avem tone de lavandă noi și acum s-a deschis sacul și a picat. Asta trebuie pus undeva la ușă. În caz că vor insectele să vină, să fugă. Deci, anti-insecte natural. Aici avem o clasă. Hai să vă arăt. Mai avem aici pliculețe alea mai micuțe și aici, uite aici cât saci. Numai lavandă. Nu vine niciun țânțar, nu vine. Levănțică. Deci fiți atenți, am aspirat nici 3 minute și a scăzut de la 4 ore la o oră cât ne mai ține bateria fără să pornim motorul. La cum este la ora actuală, pornit ventilatorul, lumina și frigiderul. Mai trebuie să fac ceva. Abia acum au ajuns cu Amazon spray-urile de impregnare, al doilea rând, să impregnăm împotriva apei, pânza de cort. Probe encore une fois à la ministère de l'Affaires internes, je pense, d'obtenir un nouveau laissez-passer. Să vă spunem de ce suntem îngrijorați la maxim, și anume pentru permisele de trecere a Saharei. Practic, ca să treci din Algeria în Mauritania toată acea Sahara de 1000 de kilometri în premieră românească, prin care au trecut foarte, foarte puțin pentru că e foarte greu și trebuie foarte multe permise. E bine, partea de Algeria este aranjată, e verificată, avem documentele în mână, escortă până la vamă, dar partea de Mauritania ne-am bazat doar pe niște vorbe ale unui contact trimis de o sursă sigură. Spunea că totul este aranjat, dar ieri seara ne-a sunat și ne-a spus că totuși sunt probleme cu documentele noastre și luni va încerca să mai rezolve ceva la minister, ori noi luni deja suntem în Algeria. Partea de Algeria ne-a costat undeva la 3000 de euro, deci dacă noi trecem în Algeria și viza noastră de Algeria expiră în 30 și până atunci nu primim permisul de trecere în Mauritania, va trebui să ne întoarcem în Europa cu feribotul, să mergem Spania, Maroc și să trecem prin Maroc. Vom pierde încă 2 săptămâni și 1000 de euro cât vor costa cele două feriboturi, Algeria, Spania și Spania, Maroc. Măcar dacă am fi știut un răspuns negativ înainte să ne îmbarcăm pe feribotul de Algeria, dar noi ne îmbarcăm mâine, sâmbătă, și de-abia luni primim răspunsul. Am mai făcut niște demersuri prin ambasada Mauritaniei din Berlin, prin
Crucea Roșie, prin toate mijloacele posibile, pentru ca să trecem în Algeria, Mauritania, să respectăm cuvântul nostru. Da, aici e un iepure care vrea să fugă. Bun, ideea e că sunt dezbrăcat pentru că e foarte cald și avem o problemă din nou. Butelia pe care am cumpărat-o de la ruși, marfa rusească, cum spune Alexandra. Pentru că nu m-a ascultat că te-am rugat ca să mergem să luăm una ca lumea și îți bani aruncați, că am dat o grămadă, că am dat de pe mijlocul drumului, am dat aproape 400 de lei. Am avut una mai mică și scăpa gaz. Și mi-au umplut-o prea tare în Arad și scapă gaz și încercăm să o închidem și tot scapă. Am mai lăsat și tot scapă. Încercăm să cumpărăm una pentru că nu putem pleca fără ceva pe care să gătim. Deci am luat butelie, dar cu 3 mm prea înaltă, cu 3 mm și nu-mi intră acolo, nu știu ce să fac. Să o las așa sau... Îți dai seama că dacă o ciocăn nu mai putem da înapoi, știi? Oare reușesc? Oare reușesc? Sau aici, știi? Ce? Și sus e groasă. A? Să încerc să o stric? Asta? Nu că e prinsă în 4 puncte de sudură. Cu flexul tăiată, știi? Cum se taie cu flexul o butelie la ora 8 în Italia când tu trebuia să fii deja în Franța? Să o aruncăm de sus și pică și nu se tășește un pic. Da, de acolo. Chiar de pe tort. Nici vorbă. O suda Bogdan pe ea. What? E numai vopsea asta. Ce? Am ciobit vopseaua. Încerc să o las înclinată și asta e, na. Problem solving. Suntem în direct pe YouTube. Cei care ne-ați văzut pe live vom fi și în vlog. Cei care ne vedeți pe vlog am fost și în live. Are, dar Adi așa o fantezie prostie, nu că am făcut chestia asta. Să filmez cu 10 camere odată. Nu că mai pot porni încă vreo 2, dar cred că 2 ajung. Ok, hai că ne ocupăm de oamenii care ne urmăresc pe live. S-a pierdut semnalul la net și a trebuit să ieșim de pe live. Dar în timp ce am ieșit de pe live am văzut că între timp ne scrisese contactul nostru din Algeria că s-a primit confirmarea noastră la vama algeriano-mauritaniană. Putem intra în Mauritania, deci nu vă puteți imagina ce fericiți suntem. Vai, nici nu mai contează că e peste 2 euro benzina. Apropo, în Verona a fost doar 1,80 euro și ceva benzina, pe când în Austria e 2 euro, deci e o diferență mare. Sunt foarte fericiți că îmi stătea pe inimă, pe suflet, toată problema asta cu Mauritania. Acum se pare că putem trece și drumul spre aventură e deschis. Avem vreo 4 ore până la Cannes. Merge greu. Eu cred că aș putea deveni șofer de tir. Ce vede mea apa? Iar e 1 noaptea, suntem pe drum. Sau e încă? E abia 1 noaptea, suntem pe drum. Da. Introdurre il denaro o la tessera. Prego attendere. Validazione in corso. 41 de euro. Arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, grație. Ce grație pentru 41 de euro? Ar putea să ne zică mulțumesc. Cât am venit? Vreo 400? 300 de kilometri, nu? 300. 300, aproape 400. Și după lupte eroice care au durat 400 de kilometri, am ajuns și la Cannes, unde YouTube-ul dovedește încă o dată că unește oamenii. Un om super fain pe care îl urmărim și care ne urmărește de câțiva ani buni, Tonito, de la canalul Idei și Amenajări, și soția lui, de la canalul Art by Ella, soția lui care face tot felul de
chestii faine, gen cadouri, obiecte decorative și așa. Deci se aude zgomot de cafea. Asta înseamnă că am ajuns! Tonito deschide ceva pachet, nu știu, pentru mine. Ați venit. Ne bucurăm. Întotdeauna oamenii arată în realitate chiar mai bine decât pe YouTube. Asta chiar i-am spus. Că pare mult mai tânăr și mai simpatic. Nu că pe YouTube nu era simpatic, ne cunoaștem de când aveam 1000 de subscriber. De când am spus, v-am văzut, vă știu de la Sanchez zilne, știi? Adică să nu credeți că stăm la cafele. Dar nu vreau să-l stresez pe Sorin la 5 dimineața să montăm camere pe mașină. Ne bucurăm oricum că ne vedem și nu uitați un subscribe la idei și amenajări. Pică foarte, foarte bine, să vedeți ce chestii faine face el acolo. Ele nu-i trebuie, că are 100 și ceva de mii de subscriberi, deja are prea mulți. Deja ne-a depășit. Acum nu mai e despre construcții și amenajări, acum este despre instalat o cameră de mers înapoi. Dacă reușim. Trebuie să reușim. Aici. El a lăsat loc special acolo. Nu, ăsta e rupt aici. Sincer, de-abia aștept să ajung în Africa, să dorm puțin, că nu mai pot, deja sunt extrem de obosit. Aici și mor și de foame, acum o să-mi iau, mai am un sandwich pus încă din Italia, în timp ce Tonito încearcă să facă vrăji acolo cu niște fire pe care le adaptăm, le tăiem, într-o parcare în Cannes la 5:30 dimineața, asta e foarte tare. Cum te vezi? Da, te vezi invers, stai să o punem așa. Să vedem cum o amplasăm. Dacă o prelungim, dacă mai funcționează. 2 ore mai târziu suntem tot aici cu Tonito și cu Ela. Au venit și ajutare, a venit Ela cu apă, cu micul dejun, cu așa mai departe. Cât de greu poate fi să montezi o cameră? Greu nu este. Este dificil să aduci cablurile pe unde trebuie, să nu jeneze, să nu încurce. 3 ore și 4 pachete de biscuiți mai târziu. Avem cameră de mers înapoi. Tonito a slăbit 5 kg și se anunță o zi foarte frumoasă. Ține a fost sărnicuț și-a dormit. Bună dimineața! E ora 9 și ceva deja, trebuie să plecăm. Da. Acum un canal de amenajări interioare și construcții. Mi imaginez eu cam cum se filmează, dar un canal de, eu nu știu, handicraft, cum e în românește, de... stai, cum avem o materie la școală, lucru manual era, nu? Lucru manual cu Ela, care acum face afel de lucru manual, ne pregătește un mic dejun. Care acum... Art by Ela, la care se văd de obicei doar mâinile în clipurile ei. Aici este cutia cu surprize, cutia cu maimuțe, în care sunt tot felul de obiecte pe care ea le transformă pe ei. Așa trebuie, nu? Să vadă lumea că totul e live. Da, aici pații este puțin mai balamucă. Noi avem pregătit să plecăm în România. Aici să vezi ce folosește ea, toate floricele, mărgele, toate vinurile. Și astea sunt pentru cele de iarnă, pentru creațiile de iarnă, vezi că ea le scrie pe cutie. Cât de greu e să ai un canal de lucru manual? Destul de greu. Mi ocupă absolut tot timpul liber, deci chiar absolut tot timpul liber, în afară de... Am ajuns să gătesc și pe fugă, de multe ori. Nu mai are timp nici de bine. Filmez dimineața pe la 3, la 4, înainte să plec la lucru, când mă întorc și am din nou timp, sâmbătă, duminică, deci tot ce înseamnă timp liber al meu. Aici nebunia de pe lume, ne-am încurcat, am mers în portul vechi, trebuia la Rada 3.
aici faci dreapta și a trecut Alexandra pe banda de autobuze turistice, a trecut pe roșu, să mă gândesc pe aici. Pe aici oare e voie? E voie, dai. Perfect. Hai de capul meu, monstru să te bagi pe aici. Voie răi, să încap. A luat-o bine? Da. Adi, nu e bine. E bine. De ce gândești așa greu asta? Nu știu. Eu nu mă stresez, dar abia încapă lângă astea. Știu. Oui, mais la porte 3 est fermée. 3A. Où est ça? B, 3B? 3B. Où est cette porte? À droite, ici? Este închis. Poate. Ok, merci. Da, este închis. Da, deci că 3B. Da? Deci că 3B. Păi da, dar n-am văzut niciun 3B. Trebuie să întreb acum. Stai cu eu. Dar lasă un pic. Deci e incredibil. Cum zicea și Foarte Alexandru, de o complicat. oră ne învârtim. Vai, dar cred că e În ăsta. mail zicea- Cred că, sau e Maroc. Maroc. Nu Iar cred, Maroc. nu cred. Unde e poarta 3? Nu, Adi, hai să chemăm un taxi aici, o să ne ducă el, că Unde? deja m-am săturat. Unde? Du-te și întreabă acolo, du-te, Cine du-te, nu se ieși, întreabă? nu Uite ieși. acolo, uite acolo. Unde? Acolo. Bonjour monsieur. Pouvez-vous m'aider? Je suis désespéré. Porte 3B pour Algérie, s'il vous plaît. Pour Béjaïa, Oui, la grosse citerne, la blanche. la blanche, oui. Vous continuez à 500 mètres. 500 Vous allez mètres. trouver une sortie à gauche. À gauche. Dès que vous sortez à gauche, c'est juste à gauche. Vous allez trouver des agents en gilet orange. Orange, ok. C'est eux qui vont vous faire un ticket, vérifier votre billet. Vous allez revenir par là. Et là, vous allez rentrer par là. Ok, merci beaucoup, monsieur. Allez-y. Explică-mi. Ok, de la rezervorul ăla alb mai mergem 500 de metri, apoi facem stânga și apoi iar un pic stânga și un tip în vestă portocalie care ne verifică documentele și ne lipește ceva și ne întoarcem aici la el. Ca să putem să ne îmbarcăm. A, deci pe aici trebuie să... Pe aici trebuie, da. Bine că n-am mai ieșit. Limba franceză, curs practic, lecția numărul 2. Cum să găsim un feribot în Marsilia? Hai că deja începe să se contureze treaba. Ok, stânga. Cel mai ciudă mie e că nu ne-am oprit la benzinărie să merg la baie. Am zis că imediat ajungem și n-ai rost. Stai că nu știu. Aha. Băi, sunt amabil, Ce-o zis? că sunt de partea aia alta barierei. Zic, știu că am intrat pe altă poartă. Ok. Hai să o băgăm. Ideea e că trebuie să ieșim ca să ne facă bip-bip-ul și să ne intrăm la loc. Bine, pe stânga, da. Ale, dă-mi documentele. El verifica vaccinurile de COVID, de fapt. A, pe bune, pentru asta Da. nu e până aici. Da, nu. Noi trebuia să venim pe la intrarea 3, am intrat pe la intrarea 4 și am ieșit cumva acum pe la intrarea 3, știi? Păi da, dar intrarea 3 era închisă. 3B. Sau cum e, pe pile? Deci atenție, 3B. La intrarea 3, nu că era închisă, erau niște bolovani de piatră acolo în față, nu putea nici cu... Dacă nu trece Miorița, nu trece nimic, știi? Dar intrarea 3B, eu înțeleg că e intrarea 3B, dar intrarea 3B nu există, adică... Vous allez tout droit et même pas 20 mètres, vous tournez de suite à droite, monsieur. Et vous allez rentrer sous le pont là-bas. Forse că Rinea por Bejaia? Mersi. Directement à gauche, s'il vous plaît. A gauche. Revenim de pe partea cealaltă, sau cum? Pe lumea cealaltă. Doamne, ferește-ne în postile. Nu, aici, o să... Am venit aici și când să ne îmbarcăm zice, domne, dar dumneata ai declarat că ai un camper. Eu când am rezervat biletul am bifat acolo o mașină care să corespunde dimensiunilor reale, adică nu mai e o Toyota Hilux, e o mașină cu jumătate de metru mai lungă, cu un metru mai înaltă și am bifat acolo camper. Se uită băiatul de la intrare aici, de la verificări, zice, dar nu e camper, e un Hilux. Păi zic, da, dar e un Hilux, dar e modificat, are o a treia cabină, e mult mai mare. Da, dar e un Hilux, e un Hilux. Stă un pic, mai scrie, zic, da, zice Alexandra, întreabă-l, dar îți dă bani înapoi dacă e mașina mai mică decât ai declarat. Zic, nu te supăra, îmi dai bani înapoi, ce s-ar putea? Mai stă ce stă, îmi dă, zice, parchează-te aici, du-te înapoi la ghișeul de bilete undeva afară și vezi acolo, cu un bilețel. Na, zic, ce-o fi? Mă duc la aia o negresă foarte simpatică, România, bla, bla, bla. Zice, păi zice, da, mașina e mai mică, zice, vă dăm niște bani înapoi. Dar zic, cât? Deci eu am plătit 1000 de euro transportul mașinii și 2 pasageri, fără loc, da? Loc pe punte, pe scaun. Și ce vă dăm înapoi 558 de euro. Zic, e o glumă, nu?
Nu, zice, vă dăm înapoi 558 de euro. Zice Alexandra, cât o zic? 558 de euro. Da, zic eu, nu e o glumă, nu, primiți atâta pe card de credit, vă virăm înapoi banii ăștia. Zic către Alexandra să întreb dacă n-are preț la cabine, o cabine vă 300-400 de euro. Ce nu, lasă, ne pică bine banii ăștia. Ok, îți dau pașaportul și fugi la baie. Da, știm de ei? Nu, dar trebuie cu tipa de mare, știi? Deci nu vine să crezi, suntem aici să ne îmbarcăm și inclusiv aici îmi sună tipul ăsta cu Algeria. Fantastic. Mersi. Mă tot sună băiatul ăsta din Mauritania, zic, dom'le, mă îmbarc acum, da, e ok, zic, te recomand la toți că mi-ai rezolvat. Nu, asta zice, încă o dată vreau să-ți amintesc și să te rog să nu intri prin Sahara Occidentală, să rămâi în Mauritania, că altfel o să ai probleme, să vii pe urmele camioanelor algeriene, sunt urme prin deșert pe unde trebuie să vii și militarii se deplasează pe acolo și vameșii care merg la vamă, sunt urme foarte bune, rămâi pe teritoriul Mauritaniei, ai Bentili, Bir Mogren, Zuerat, sunt cele 3 puncte. Ai Bentili, primul post militar, practic până acolo e cel mai greu, acolo stăm în țara nimănui, primii 350 de kilometri de nisip. Aici sunt mașinile la coadă, acolo este bacul cu care trecem, acela mare și roșu. Aici este Alexandra care mănâncă. Pe bac ăștia nu ne lasă să dormim în mașină, evident, și îi putem lua doar un rucsăcel cu noi. Să iau telefonul prin satelit. Nu mai juca atâta teatru, că tocmai ne-am distrat copios. O să vreau să face telefonul aici, să lase în mașină, la care zic, Adi, dar nu-l lăsa aici, că dacă cumva ne scufundăm și atunci măcar să putem să trimitem semnale, să spunem unde suntem, la care Adi, serios, să-l ia și să-l mai zic, hai mă, Adi, serios, glumești? Cum adică? Dar nu ne scufundăm, ce ai? Când ea plutește pe bucate de gheață și eu sunt în apa înghețată, ea va trimite semnale pe să fie mai ușor. Deci ăștia fără loc, ca noi trebuie să meargă în salon fauteuil, la etajul 6. Așa, nu, că nu mai era. Pont 6. Puntea 6. Salon fauteuil. Ceva de dormit. Deci aici bilet fără loc înseamnă bilet fără loc. Practic, ai voie să te pui pe jos unde vrei, lumea stă aici pe jos, observați. Acolo domnul își umflă salteaua. I-am luat și eu, Alexandru, o saltea. Îți umflă salteaua și poți să stai unde vrei. Da, am vrut să stăm aici, dar cred că aici e cel mai frig, mai bine merge mai încolo. Unde vrei tu? Uite și aici putem. Vreau să pune afară. Da, unde... Și iată cum ajungem să umflăm salteaua în feribot. Spre deosebire de noi, domnul de acolo din spate e profesionist, are și cearșaf și plapumă și perme, știu ce trebuie. E foarte tare la toaletă aici, ai și duș. Hai că nici nu e rău. Ok, aici scădem de duș. Se pare că Alexandru e tare somn. Că nu au putut să, dacă au ei mașinile alea mari. În fond, e un timp foarte practic pentru a edita, în timp ce soția doarme și nu te bate la cap. Nu mă bate niciodată la cap. Dar e un timp fain pentru a edita aici și foarte comodă poziția. Întrebare de 1000 de puncte. Cât credeți că costă apa asta pe feribot? Pe bac? Răspunsul în episodul următor e de 200 de mililitri. E de 330 de mililitri. Da,
uite să vezi că scrie pe ea. Mă uit să văd că scrie pe ea. 330. Hai să vă spun cât a fost. 3 euro. 3 euro. Și spunem la revedere Europa, pentru că mâine suntem în sfârșit. Africa, deci abia așteptăm. E atât de impresionant să te uiți așa de jur împrejur să vezi numai apă. Foarte tare, foarte, foarte tare. Cred că atâta de nu... Egal. Ne revedem în Africa.